Eu mă bucur pentru tine, Mina. Dar ea parcă este acaparată numai de copil, nu și de tine. Îmi place, măi. Simt drăguț, mă bucur. Stai aici, Mina. Da, ce drăguț. Aș mai vrea un copil. Ce? Păi și trebuie să facem ceva în sensul ăsta, că știi, pe copii nu-i aduce barză decât în povești. Cine își dorea un copil? Cine își dorea un copil? Nu, frate, șansa ta este să mai încerci să faci un copil al tău cu altcineva, cu Mihnea ăsta sau cu altcineva. Dar nu te poți canaliza doar pe Anastasia. Fă un pic diferența, adică nu e a ta. Să fac cunoștințele, ea este Diana, mama Anastasiei, Simona, iubita mea. Mama Anastasiei? Mama Anastasiei, da. Oamenii pot greși în multe feluri și s-ar putea face o listă întreagă de clasificări ale greșelilor. Însă, plecând de la ideea emisiunii de astăzi, aș spune că oamenii pot greși prin acțiunile pe care le fac, dar pot greși la fel de grav și prin lipsa de acțiune, prin pasivitatea în fața unor situații de viață care reclamă o acțiune. La ce anume mă refer, veți afla din povestea noastră de astăzi. De câțiva ani buni, Mihnea își crește singur fiica, pe Anastasia, o fetiță foarte bine educată și îngrijită. De ce anume Mihnea este un tată singur, vom afla mai târziu. Ce este important acum este că Mihnea a avut curajul să înceapă o relație cu Simona, care încearcă din răzputeri să se apropie cât mai mult de fetiță. Așa. Și acum un pic mai strâns. Așa, altceva. Hei, ce face prințesica mea frumoasă? Bine. Bună, Mihnea. Bună. Ți-am adus ceva. Ce mi-ai adus? Ți-am adus ceva, vrei să vezi? Da. Acum? Da. Ia să vezi tu, ia vezi tu. Bine. O bluziță. Și? Are și? Și colan. Da, îți place? Da, îmi place. Uite! Ce frumos, nu? Mulțumesc! Auzi? Da. Tu te și probează-le. Bine, mă duc acum. De 15 ani îmi doresc să fiu mamă, dar nu am reușit. Am avut o relație cu un tip Bogdan de vreo 10 ani, dar nici acolo n-a mers. Sunt foarte fericită că tati s-a împrietenit cu Simona. Din păcate am crescut-o pe fată singur de la 2 ani de zile, pentru că mama ei naturală a fost, cum să zic, inaptă de a crește un copil. Cred că e cel mai bun termen. Ce faci, Mihnea? Bine, Simona, tu ce faci, Simona? Uite, am luat feticeva, am găsit pe drum. Și m-am bucurat tare mult să văd că e cu ștrasuri, așa, cum îi place ei. Da. Voi ce faceți? Am văzut că vă... Uite, ne jucam. Vă jucați. I-am prins părul cu bățul. Am văzut, da. Este foarte bine. Da. E o dulce. Da. Și o drăguță. Ce zici? Nu mă pupi? Nu faci nimic de genul ăsta noi? Greu. Greu. Da. Sunt cam obosită de la serviciu. Iar ești obosită? Da. Abia te văd. Aolo, sărăcuța de tine. Să-ți fac un pic de masaj, nu vrei? Ar fi super. Să te mai pun un pic pe picioare. Te rog. Să-ți mai revii un pic. Ce bine. Auzi? Mai încolo, da. După ce culci copilul, poate da. Mai stăm și noi un pic la povești, poate. Nu cred că o să reușesc în seara asta, să abia mai țin ochii deschiși. Chiar am avut enorm de mult de lucru la birou. Mă bucur foarte mult că i-am găsit pe Mihnea și pe Anastasia și mă străduiesc din tot sufletul să fiu o mamă perfectă pentru fetița aceasta. Ia, ta-da! Super! Nu stă bine? Da, ia fă așa o piruetă. Wow! Îmi place mult! Simt drăguț, mă bucur, stai aici lângă mine. Da, ce drăguț! Îmi place mult! Am nimerit bine și măsura tot. Doamne, ce dulce! Da, le-ai.
Păi ar trebui să-i faci niște codițe și dăm și mie să-mi prind părul înapoi. Hai, lasă că ne jucăm noi acum. Ia. Așa. Ia, stai. Stai al tău. Da, mersi. Stai un pic, că noi avem puține treabă aici. Nu te duci tu până în bucătărie, că poate pui și masa. Am, e acolo. Nu se foame? Ba da, mi-e foame, da. Zici că ai ceva la cuptor, rog, nu? Da. Bine, scoate hai și că mă pune duc tu. Ia, întoarce-te așa. Să facem o codiță împletită. Ca la o prințesică ce ești tu. Ia să vezi. Deși sunt împreună de abia o jumătate de an, Simona și-a asumat foarte bine noul statut de mamă. Și așa cum se întâmplă adeseori când este vorba despre un copil cu suflet fragil, partenerul trebuie să mai accepte și locul al doilea. Ai, gata. Gata? A dormit? Da, a dormit într-un final. I-a luat o oră, vezi cu răsfeți. Dar nu răsfeți, e un copilaș. Tu-ți dai seama că ea are nevoie acum de cea mai multă atenție și iubire. Deci vreau să zic că i-am citit Albă ca zăpada de 4 ori. Da. Îți dai seama? De 4 ori e bine. Săptămâna trecută i-am citit o poveste de 6 ori. A, stai să zic, nu. De fapt, tu ai dreptate. I-am citit și Cenușa asta înainte de chestia asta tot de 4 ori. Nu, i-am citit de 6 ori și mai vroia. Păi și ce ai făcut? Am mai încercat să mai citesc încă o dată și după 2 pagini am adormit, n-am mai putut. Nu știu ce e cu poveștile astea pe repeat. Cred că începe să le viseze. Cred că o să le visăm noi până la urmă. Da, opa așa. Știu că este ciudat să iubești copilul altcuiva, dar asta simt eu. Apreciez că își petrece mult timp cu Anastasia, dar eu ajung să fiu neglijat în ritmul ăsta. Nu știu dacă știi, dar eu aș mai vrea un copil. Și? Păi și trebuie să facem ceva în sensul ăsta, că știi, pe copii nu-i aduce barză decât în povești. A, ca în Dumbo, am citit-o și pe asta. Ca în Dumbo, uite, vezi, poate și Anastasia își mai dorește o surioară. Păi și eu doresc un copil, dar... Păi să facem un copil, haide! Sincer, mi-e cam teamă. Ți-e teamă? Hai mă, de ce să-ți fie teamă? Dar n-are de ce să-ți fie teamă, teama o să treacă. Ce treabă ai tu cu teama? De ce să-ți fie teamă? Nu-ți place? Cu copii? Da, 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 știi foarte bine prin ce am trecut. Știu, dar aia a fost odată. Nu e ușor să pierzi o sarcină, mai ales când nu mai ai 20 de ani. Îți pui toate speranțele și visurile în copilul ăla și dintr-o dată nu mai e, s-a dus totul. Ce-mi place să stăm așa. Da, și mie îmi place. Păi de ce nu stăm și noi mai mult așa? Da, o să stăm. Uite, săptămâna viitoare chiar o să stăm. Zilele astea chiar... Păi tu stai numai cu Anastasia, ce săptămâna viitoare. Ați stat amândouă și v-ați jucat. Toate la timpul lor. Anastasia e pe primul loc. Urmează serviciul, iar apoi restul. Trebuia să vii tu și tu cu noi. Da, trebuia să vin. Hai, știi ceva? Eu nu vreau să ne certăm și să adormim supărați. Așa că, noapte bună, te iubesc și vorbim mai multe mâine, ok? Da. Ieri a fost obosită. Azi e obosită. Mâine va fi obosită, dar sunt și eu bărbat, am și eu nevoi. Și nu e ca și cum suntem căsătoriți de 10 ani. Suntem împreună de jumătate de an. De apreciat atenția deosebită pe care Simona i-o acordă Anastasiei, dar sunt de luat în calcul și nemulțumirile lui Mihnea. Este bine de știut și un alt aspect. Comunicarea nu este punctul forte al Simonei, iar acest lucru este cunoscut și de propria familie. Ne referim la fratele și la cumnata ei. Dar ce face sora ta? Nu știu, tot timpul să lasă așteptat. E și ea îndrăgostit acum. Are copil? Trebuie să o ducă la grădiniță? Păi, nu zice nimeni să nu ai grijă de copilul altuia sau să nu fii atentă, dar nici să exagerezi. Da. Simona a îndepărtat pe toată lumea de lângă ea când a luat decizia să fie cu Mihnea. Nici noi nu o mai vedem atât de des. A făcut tot ce a tăiat-o capul și nici măcar
Noi nu cunoaștem, nu-l cunoaștem pe omul ăsta. Nu știm ce se întâmplă cu ea. Bună, dragilor! Bună, draga mea! Sormă. Ce faci, frățioră, mă, drag? Ce să fac? Uite, te așteptam. Mulți ani. Mulțumesc frumos! Mi-ai luat cadou? Da. Mai bine mi-l trebuie tăi pe poștă. Da, îți place? Că da. Sper că-s bine, tu ești lungan așa. Bine. Hai că te prinde tătele. Ce faci acum? Mi-ai luat pungă? Păi, da, nu, aici mai sunt niște chestii pentru Anastasia, știi? Am luat o grămadă de lucruri. Deci vreau să zic că îmi place copilul ăla de mor și de fiecare dată cum am ocazia, cum îi mai cumpăr chestiuțe. O grămadă i-am cumpărat și rochițe și bentițe și floricele și da, alo, e o dulce. Wow, ce frumusețe, dar tu ți-ai luat ceva? E drăguț că mi-ați luat și mie. Da. Și nouă când ne-o prezinți pe Anastasia? Să petrecem și noi timp cu ea. Într-o zi cu soare. Și nu asta că e prea frig. O să vă prezint. Și pe tăticul ei? Da, nu e cazul deocamdată. Păi da, acum fie vorba între noi, se observă niște schimbări la tine, cam exagerate, așa, cam dintr-o dată. În ce sens? În sensul în care ești numai acolo, numai Mihnea, numai Anastasia. Păi da, mă, dispari, dar noi acum nici nu știm, nici nu știm fata, plan. Nu știm mai nimic și tu nu mai ești tu, nu știu. Eu tot încerc să-i deschid ochii, dar... Parcă vorbesc cu pereții. Da, dar l-ai uitat repede pe Bogdan. Mare ta iubire. Da. Bogdan, serios? De ce aduci vorba de el chiar acum? Eu înțeleg că voi sunteți, nu știu, ați rămas prieteni și jucați încă fotbal împreună, dar să lăsăm asta, da? Ce, nu mai aveți ce să bărfiți acolo? Păi nu, dar încă îi place de tine, încă ține la tine, încă... Nu mai am vorbit de el, serios. Eu acum sunt într-o relație de și a fost între noi, s-a terminat. Nu. Dacă nu te-aș cunoaște, zice, da. Da. Eu, Narcisa, sora mea și fostul ei iubit, eram prieten la cataramă. Ieșeam împreună, făceam grătare, mergeam în vacanță. Simona l-a părăsit pe Bogdan pentru că nu mai vrea să facă copil cu ea. Mare greșeală. Gata, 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 nu devenim morocănos și lăsăm face să nu se bucure de momentele ei. Cu știi Anastasia, foarte, foarte fata adoptată. Să simt și eu într-un final că sunt mamă și... Draga mea, când ai să fii mamă, o să fii altfel. Momentan ești o mamă... Da, dar erai fericită și cu Bogdan. Măi, da, lasă-mă cu Bogdan, serios, voi ce faceți? Faceți asta... planuri acolo, completați? Da, asta nu înțeleg, că erai fericită și cu Bogdan, acum ești fericită cu Anastasia. Nu prea înțeleg chestia asta. Da, știi foarte mult că mi-am dorit un copil. Cumva e șansa mea, știi, să încerc asta pe pielea mea. Nu, frate, șansa ta este să mai încerci să faci un copil al tău cu altcineva, cu Mihnea ăsta sau cu altcineva. Dar nu te poți canaliza doar pe Anastasia. Fă un pic diferența, adică nu e a ta. Adică noi ne gândim că... Probabil la un moment dat o să vină și un copil al nostru. Probabil la un moment dat. Păi care e momentul dat? Că până la urmă sunteți împreună. Ești cu Mihnea, nu ești cu Anastasia. Ea a venit la pachet cu el. Adică fă un pic diferența și eu zic ca sfat pentru tine. Nu duce lucrurile la extrem. Că și copilul se atașează foarte mult de tine. E posibil să fiți împreună pe termen limitat sau nu? Mie nu-mi place când vă băgați așa în viața mea. Eu chiar sunt fericită, voi înțelegeți chestia cu tine, asta? Dar e fericită. Să fii fericită, nu zice nimeni nu. Dar păstrează-ți un pic limita. Indiferent că sunt familie, nu-mi place ca oamenii să se bage în viața mea. Simona este o femeie destul de distantă, inclusiv cu cei dragi, iar felul acesta de a fi nu intrigă doar pe apropiații ei, ci și pe cei din familia lui Mihnea. Ce faci, dragul mami? Bine, mamă, ce să fac? Care mai e viața ta? Serviciu acasă. De acord cu tine, da. Ia spune-mi și mie, care-i treaba cu Simona? Care-i treaba cu Simona? Păi pe tine te întreb, nu mă întreba tu pe mine. Te întreb care-i treaba cu ea, că văd că tot timpul e pe aici și... Nu știu ce să cred, pentru că am văzut că nu și-a adus nimic... Deci e pasageră. Tu ce, ai vreun gând serios? Mamă, spune-mi și mie că-s mama ta. Sau, sau poate-s lucruri care nu trebuie să le știu. Ce să știi? O să-și aducă și lucrurile dacă asta te interesează să vină ea aici. O să vină. Da? O să vină, da. Mm-hmm. Ce era să-i zic mamei? Că nu-i relația pe care mi-o doresc? Nu i-ar mai fi tăcut gura. Nu știu ce să spun, dar e ceva dubios la această domnișoara Simona. Cum l-a acceptat pe băiatul meu Mihnea la 40 de ani și cu un copil când ea este mult mai tânără? Și altceva ce poți să-mi spui? Altceva ce să spun?
Că e o fată foarte bună. E o fată foarte calmă și foarte... Mă bucur foarte tare, însă... Și am observat că atenție cam puțină îți dă ție. Ea are ce are cu Anastasia. Păi și e rău? Nu e rău, e chiar foarte bine. Dar și-a intrat în rolul ăsta de mamă extraordinar. Aș vrea să-ți dea și ție atenție, că ești copilul meu și iubitul ei. Da, mamă, îmi dă și mie, dar eu cred că e foarte important că se implică în viața Anastasiei. Este. Și de-acord. Cred că se poartă chiar poate prea frumos cu ea. E foarte bună. Da. Hei, Mihnea, ai venit. Da. Am venit să iau câte ceva. Sunt cu Anastasia aici și ne jucăm. Bravo, da. Jucați-vă. Dar spune-mi un lucru. Da. Ai venit de la servici? Nu, mai devreme. Mai devreme. Și ai mâncat și tu ceva? A, nu, că arăți așa, ești așa de silfidă, mi-e rău când te acum facem niște joculețe și... Și papa, nimic, nimic. Nu, trebuie să-mi fac întâi o baie și apoi o să mănânc și eu ceva dacă mai am timp. Să-mi spui dacă vrei ca să-ți pregătești ceva. Nu trebuie să vă deranjați, eu să pregătesc. Nu mă deranjez, îmi face plăcere. Da? Da. Bine, da, vă anunț. Mă okay. Să mai joc cu Anastasia. Ok. Nu înțeleg cum de s-a apropiat atât de mult de Anastasia. Cum își petrece atât de mult timp cu ea și nu se plictisește. Până la urmă, pentru mine este important ca femeia de lângă mine să-mi accepte copilul. Eu mă bucur pentru tine, Mihnea, dar ea parcă este acaparată numai de copil, nu și de tine. Vezi, eu parcă aș vrea să văd mai multă afinitate de la ea pentru tine. Sau poate mi se pare mie, am eu zăpăcel la cap. Poate ți se pare ție. Dar să știi că suntem foarte bine toți, toată lumea e foarte bine. Îți garantez. Mă bucur din inimă să aud lucrurile astea. Mă bucur foarte tare pentru tine. Și pentru copil și pentru ea, mă bucur pentru voi toți, dacă lucrurile sunt bune. Sunt ok, chiar sunt ok. Atunci nu avem probleme, drag. Înseamnă că poate doar mi se pare mie. Da, cred că asta e. Da? Mm-hmm. Oare? Nu știu de ce am un feeling așa că nu ești foarte cinstit cu mine. Hai, mă, mămică, nu știu, simt eu așa în inima mea că este ceva acolo. Să-i ajute Dumnezeu să fie fericiți. Dar după fața lui Mihnea, nu știu ce să cred. Asta e realitatea. Eu sunt cantitate neglijabilă aici. Când vreau și eu să mă apropii un pic de Simona, pac, intervine ceva. Devine din ce în ce mai frustrant. Te las că mă duc și eu să mă joc puțin cu fetele. Mm-hmm. Să văd și eu ce face aia mică. Bine. În ciuda problemelor evidente în cuplu, relația continuă. Ecuația nu este simplă și în plus Simona are un trecut care nu este un capitol definitiv închis. Intrați! Bună! Bogdan! Ce cauți aici? Cum ce caut aici? Era dor de tine. Uite, dar la birou poți să-mi faci probleme. Simona, cum era să-ți fac probleme? Știi foarte bine că nu ți-aș face niciodată probleme. Și până la urmă aștept un client. Tu, ar fi bine să pleci. Nu e nicio problemă, să știi că mi-am făcut o programare la un analist financiar. Așa că nu e absolut nicio problemă. Adică tu ești clientul pe care eu l-așteptam acum? Exact. Am vorbit și am cerut în mod expres cu tine. Dar n-am făcut nimic rău. Ți-am adus niște flori. Faci probleme, serios, dacă... Simona, cum să-ți fac probleme, Simona? Pur și simplu mi-era dor de tine și am venit să aduc niște flori. Ei, la serviciu... Dacă altfel nu avem cum să ne vedem și nu vrei să mă vezi, mi s-a părut singura variantă. Știi foarte bine că nu ți-aș face niciodată probleme. Măi, Bogdan... De altfel, avem o oră la dispoziție. Da, nu avem o oră la dispoziție. Eu nu știu ce-ți bagă și frate-mi un cap și ce vorbiți și ce complotați împreună, dar nu este ce ok. Cosmin? Nu este ok. Da, el este mic și naiv. Chiar nu înțeleg ce vreți să faceți. Simona. Știi că, na, relația noastră s-a terminat și tu ar trebui să te obișnuiești cu gândul ăsta. Cum se termină relația noastră, Simona? Știi foarte bine cât de mult te iubesc. Știi foarte bine cât de mult țin la tine. E vorba de dragostea dintre noi, să fim serioși. Da, a fost. Dragostea dintre noi a fost. Și amintește-ți... Și chiar nu mai simți nimic? Cine a plecat din relația asta? Am avut o relație foarte lungă cu Simona. Însă am părăsit-o în urma unei sarcini pe care a pierdut-o
iar ea s-a schimbat în foarte rău. Știi foarte bine cum au decurs lucrurile. Știi foarte bine că pur și simplu o luase razna. Cel puțin după ce ai pierdut sarcina, după toată tevatura aia. A fost complicat și pentru mine. Înțelege-mă și pe mine că sunt om. Pur și simplu m-am speriat acum, ce vrei să spun? Asta nu înseamnă că nu te iubesc. Da, dar acum sunt într-o altă relație și tu trebuie pe să înțelegi bune, chestia ești asta într-o altă și eu chiar relație. Sunt fericită, da. N-ai cum să fii într-o altă relație, pentru că mă iubești, pentru că te iubesc. Fii sinceră cu tine. Ok, nu fii sinceră cu mine, dar fii sinceră cu tine. Știi foarte bine ce simți pentru mine. Nu poți să ștergi totul cu buretele. Chiar dacă ar fi pentru ce? Așa... Pentru altcineva? Îți place relația respectivă? Da. Da, te-ai trezit cu un alt bărbat și cu un copil și gata, ți se pare că le-ai rezolvat pe toate. Simona, pe bune, sunt omul care a fost lângă tine, care te-a iubit și care te iubește. Da, dar tot tu ai plecat de lângă mine. Încă o dată îți spun, eu acum sunt cu un bărbat, da? Nu te mint. Mihnea și cu fetița lui, Anastasia, suntem într-o relație extraordinară și eu acolo o să rămân. Adică nu, nici să nu te gândești, nu Simona, pot să mă întorc la tine. Simona, adică, nu știu ce... Simona, dă-mi șansă, pe bune. În mine se dă o luptă între a-i oferi micuței Anastasia o mamă și a mă împăca cu Bogdan. Simona, dă-mi șansă. Simona, tu chiar îl iubești pe ăsta? Nu e treaba ta. Cum nu e treaba mea? Normal că e treaba mea. Sunt omul care pur și simplu și-a dorit relația asta. Ți-am explicat toată nebunia aia cu copilul, tot ce s-a întâmplat. Nu mai erai tu. M-am speriat și am fugit. Recunosc, asta e, sunt vinovat. Dar cred că există o șansă pentru relația asta. Dă-mi o șansă. Chiar dacă ar fi așa, este foarte târziu acum să fac asta. Nu e târziu, Simona. Nu e târziu. Cum să fie târziu? Niciodată nu e târziu. Știi foarte bine ce sentimente am pentru tine. Doamne, mă încarci negativ. Nu știu, ar fi mai bine să pleci. Hai, te rog eu. Chiar nu cred că te încarc negativ și nu cred nici că îți fac probleme aici la serviciu. Ba, tocmai, mai ales că suntem în cadrul ăsta. Nu mă simt ciudat. Nu vrei, pleacă, te rog, eu pleacă. Hai, te rog, dă-mi o șansă. Îmi dau seama când mă uit în ochii ei că încă mă iubește. Te rog, Simona. Cine își dorea un copil? Hmm? Cine își dorea un copil? Haide, lasă-mă, du-te. Pe bune? Du-te. Cred că putem să facem asta încă. Nu cred că trebuie să dăm cu piciorul relației noastre. De altfel, ai fi o bună mămică, sunt absolut sigur. Te rog frumos să pleci. Numai tu tot timpul știi cum să mă iei și ce să... Du-te! Te rog, te iubesc. Bogdan a știut întotdeauna cum să mă ia, să mă facă să râd, să uit de probleme. Vreau să mă împac cu Simona și când îmi pun ceva în cap, nu mai e loc de întors. Spune-mi că mă iubești. Nu. Spune-mi că mă iubești și fug. Îți promit că te las și că nu te mai stresez și ne vedem după aia. Te rog. Te rog. Te iubesc, pleacă. Mi-ai dat ziua peste cap. Și eu te iubesc. Te las. Du-te. Ai grijă de tine și vorbim, da? Du-te. Zi frumoasă să ai. Și tu. Apropo, știi ceva? Ești foarte frumoasă când zâmbești. Sau ce-mi faci tu mie? Bogdan este irezistibil, însă cu atitudinea asta nu face decât să-mi dea viața peste cap. Nu ai zis că mama Anastasiei nu mai există, nu? Nu mai există așa, a fost un pic plecată. Am avut niște probleme. Pentru Anastasia, practic, a revenit mama ei. Da, mama ei cu probleme, dacă mă înțelegi ce vreau să zic. Pe mine și Diana nu mai e absolut nimic. E atât de simplu. Eu pe Diana nu mai iubesc. De ce îi complotează? Dar sunt că Bogdan e, deci e maxim, crede-mă. Cred că te visează în fiecare seară, jur. Deci nu mai despre asta vorbește când vine la noi. Chiar așa? Da. Mi-aduci tu aminte de prima noastră întâlnire? Mi-aduc aminte în cel mai mărunt detaliu. Serios? Mhm.
Vizita lui Bogdan a bulversat-o pe Simona, care, deși mai are încă sentimente pentru Bogdan, vrea să rămână în continuare iubita lui Mihnea și mama adoptivă pentru Anastasia. Cine i-a comandat ceva? Nu, n-am comandat, dar să nu știu, să nu fie mama, să poate să întâmple ceva. Ei, Doamne, ferește-te și deschide-i. Bună! Bună, Diana! Ce cauți aici? Cum ce caut aici? Am venit acasă și vreau să văd pe Anastasia. Pe Anastasia? Ce mă? Mă așteptam ca într-o zi să apară Diana în viața noastră, dar nu așa neanunțată. Acum ce fac? Cum o scot eu la capăt cu Simona? Cine e? Cum adică da, cine să fac cunoștințele. Ea este Diana, mama Anastasiei, Simona, iubita mea. Mama Anastasiei? Mama Anastasiei, da. Dar cum adică mama iubita? Anastasie. Iubita. Ah, am înțeles. Ai prins curaj? Sau ți era greu să crești singur pe Anastasia și te-ai gândit să ai niște ajutor? Într-adevăr, i-am spus că mama Anastasiei nu mai este, dar nu i-am spus că nu am divorțat de ea și ea încă mai trăiește. El nu mi-a spus, eu nu l-am întrebat. Știam doar că soția lui nu mai este. Păi stai un pic, că nu mai înțeleg nimic. Nu ai zis că mama Anastasiei nu mai există? Nu mai există. Nu mai există așa, a fost un pic plecată. Am avut niște probleme, de ale mele. Nu mai contează. Plecată unde? S-a recuperat un pic. Am avut niște probleme de sănătate, m-am vindecat, acum sunt ok. Am venit să o văd pe Anastasia. Unde este Anastasia? Anastasia e la mama. Te rog frumos să o aduci. O lași să mă comande așa? Nu, dar eu nu înțeleg. Ce anume? Nu știu de unde ai venit tu, cine ești. Deci chiar ea e mama Anastasiei? Da, ea e mama Anastasiei. Da, eu sunt mama Anastasiei și soția lui Mihnea. Chiar dacă ai fi mama Anastasiei, de ce ai venit așa cu comenzile astea aici? Că el este bărbatul meu acum, nu știu. El este soțul meu, draga mea. El este soțul tău, dar tu ești... Eu nu înțeleg, de 4 ani sau de când ai dispărut tu? Da, de 4 ani. Noi suntem împreună acum, draga mea, nu știu ce să zic. Noi suntem un cuplu, noi ne iubim, suntem practic o familie cu tot cu Anastasia. Chiar nu înțeleg de unde ai apărut. În acte încă este soțul meu, draga mea. În acte când ați divorțat, dar crezând că ea ca atare nu mai e. Da, suntem în acte. Suntem în acte, n-am divorțat încă. N-am divorțat. Mihnea se joacă rău cu focul. Trebuia să-i spun Simonei adevărul de la început. Acum mi-e frică că o voi pierde. Aha, deci nu înțeleg ce trebuie să fac eu acum, să eliberez dormitorul și să dorm pe canapea sau... Nu, măi, hai mă, calmează-te puțin. De ce facem așa multă gălăgie? Băi, nu știu, eu o să plec, dar vezi ce faci și cum o dai afară pe asta, da? Și tu înțelege foarte clar că este bărbatul meu acum, încă o dată zic. Nu știu de unde ai venit, dar el și cu mine să formăm un cuplu și ne iubim foarte mult, ok? Iar pentru Anastasia, nu cred că o să fie o mamă așa de bună. Ai lipsit foarte mult din viața ei și doar eu am fost prezent aici, ok? Îmbracă-te bine, soro, că e frig afară. Da, Simona... stai tu liniștită. Simona, te rog eu frumos. Aia nu-și mai încăpea în piele de satisfacție. Simona! Simona! Te rog frumos. Calmează-te. Calmează-te. Sunt supărată. Calmează-te. Și încearcă să fii tu aia matură și să înțelegi situația asta. Îți promit că o să se stabilizeze totul, da? Am înțeles că ești supărată, ok. Nu știu ce faci cu ea. O să vedem. Vreau să vadă copilul atât. În momentul ăsta să plec și tu o să ți rezolvi și nu știu, mai vorbim. Vorbim, okay. Vorbim. Nu pot acum. Bine. De ce nu mi-a zis să nu plec? Nu a insistat sub nicio formă. Revenirea Dianei după 4 ani de absență complică și mai tare lucrurile. În urma unei depresii foarte puternice, mama Anastasiei a fost internată într-un centru de reabilitare și în tot acest timp, Mihnea a rupt orice legătură cu fosta soție, iar sărmana fetiță a știut doar că mama ei a plecat ca să se facă bine. Hai mă, Diana, puteai să dai și tu un telefon, mă. Pe bune? Păi nu dai și tu un telefon, vii după 4 ani, apar la ușă, m-ai deranjat, pe cuvântul meu. Am venit când am putut. Oh, scuzați-mă. Scuză-mă pe mine. N-am știut că ai iubită.
Ce, nu ți se pare normal că trebuie să te aștept? Mm. Aveai nevoie de ajutor? Nu erai în stare să o crești singur pe Anastasia? Mă, dar tot ai ceva cu chestia asta. N-am nevoie de ajutor, mă descurc și singur, dar... Am înțeles. Vreau să-mi văd copilul acum, în acest moment. Ai înțeles? Da, am înțeles. Hai să mergem să vezi copilul. Ți-am zis că e la mama. Hai să mergem. Hai cu mine. Hai te mânuță. Adu-o. Eu nu vreau să văd pe maică ta, să fie clar. Îmi pare rău. Trebuie să vii cu mine. Hai, te rog eu frumos. Hai, hai, hai ușurel așa. Hai, Diana. Mergem să luăm pe Anastasia, da? Totul e în regulă. Anastasia abia își amintește mângâierea mamei. Nevoia de afecțiune a făcut-o să o accepte foarte ușor pe Simona. Dar mama ei este Diana, o femeie care acum este hotărâtă să șteargă toate lacrimile din trecut ale fiicei sale și să se bucure de zâmbetul ei curat. Cred că mami a venit să mă vadă. Mi-a fost atât de dor de ea. Nimeni nu-și poate imagina ce a fost în sufletul meu în toți anii aceștia. Mami, dar nu ne mai despărțim niciodată. Nu, iubita mea, niciodată. Vom fi tot timpul împreună? Dar o să pățiți ceva rău? Nu. Nu, de ce? De ce spui asta? Nu știu. Nu, o să fie totul bine. O să fie totul bine, iubita mea. Doamne! Te iubesc mult. Și eu. Sentimentul pe care îl are o mamă atunci când nu mai poate să-și vadă copilul este înfiorător. Este imposibil de descris în cuvinte. Mami, o să lupte pentru tine. Să vezi. Să nu mă las. Vom fi tot împreună. Nu, iubita mea, nu. Cum să te las? Mi-am fost așa dor de tine. Și mie. Sper să-și păstreze promisiunea și să nu mai mă lase niciodată. Sunt mândră de tine. O să vezi, o să fie totul bine. Speranța că își va revedea mama există ascunsă în sufletul Anastasiei, iar acum fetița știe că minunile există. Tulburată de apariția soției lui Mihnea, Simona s-a întâlnit între timp cu fostul iubit, care simte că acum este momentul să preseze, cu atât mai mult cu cât cumnata Simonei și fratele ei sunt aliații lui. Ieze, ce-ai făcut cu sora mea? E, Cosmine, ce să fac? Am fost... M-a sunat, m-am întâlnit cu ea, era supărată, era nervoasă, am fost să o iau de acasă. Așa și? Și am stat să discut cu ea. Da, nu știu care a fost situația acasă, că nu mi-a spus clar despre ce a fost vorba, n-a vrut să vorbească. Cosmin a fost cel care m-a convins să mă împac cu Simona, atunci când eu nu mai vedeam nicio cale de împăcare. Dar ce, era supărată? Sau... Da, era supărată. Era păi supărată și... Asta e bine pentru tine, nu? Ai prins-o da, într-un moment mai... Da, mă, e bine pentru mine, dar n-am reușit să duc discuția acolo unde voiam. Era pur și simplu, nu reușeam să intru în voie, sub nicio formă. Am tot încercat. La un moment dat am zis, băi, hai să mergem să facem o plimbare. Ne-am urcat în mașină, ne-am dus, ne-am plimbat. Am vorbit cu ea cât am putut, am încercat să o iau în brațe, m-a tot refuzat. Na, nu poți să plusezi. În momentul în care simți că nu e ce trebuie și nu... Păi atunci era momentul, mă, luai când te-ai dat jos, ai luat-o, ai pus-o de perete, o sărutai... Băi, dar ce ușor e să spui, mă... Pe bune, nu e atât de simplu. Acum, ca niciodată, sunt cel mai convins că trebuie să mă împac cu Simona. Nu știu de ce am impresia, dar cred că-s mai mult frate cu Bogdan decât cu Simona. Ție ți se pare simplu, o fi sorta, o știi mai bine, dar nu... Da, mă, dar trebuia atunci că era moale, era... Nu știa de ea, era pierdută și aveai șansa să profiți de ea, să intri iar sub pielea ei.
Cosmine, nu știu ce să fac, cum să fac, că mă macină chestia asta și nu reușesc să din situația asta, nu știu ce să fac. Trebuia să fii mai tare, mai impunător, mai... Dar am făcut, Cosmine, tot posibilul să duc discuția acolo și să mă apropii de ea. Dar iar ai mai ales că ai avut o șansă și ai dat-o de gard, adică nu am ce să... Știu și asta mă enervează cel mai tare, asta mă supără și mă deranjează cel mai tare. Simona e cu băiatul ăla, dar nu l-am văzut niciodată, nu știu cum arată, nu l-a prezentat. Eu sper totul să-mi pace cu Bogdan, că e un băiat cu minte. Trebuie să găsesc momentul oportun și să o fac pe Simona să mă primească înapoi în viața ei. Eu zic că ai aruncat momeală, ești disponibil pentru ea și ar trebui să aștepți, na. Ea fiind într-o perioadă vulnerabilă acum, că acasă nu e ok, o să facă ușor, ușor pași spre tine. Doar că mai trebuie băgată în seamă. Da, cred că cea mai bună variantă asta este, așa cum spui tu. Oricum, îți mulțumesc mult pentru ajutor. Hai să mergem să bem o bere, că nu merge. Sper să mă poți ajuta în continuare. Dacă simți că poți să vorbești cu ea, spune-i, te rog. Eu te ajut cu tot ce pot. Adică eu tot timpul am băgată, uite așa. Cred că când mă vede pe mine, zice, nu mai îmi zice de Bogdan, gata, sunt... O să stăm să... Hai să mergem să bem o bere. Fac cinste cu o bere. Mulțumesc mult oricum. După ce a încercat să își pună ordine în gânduri, Simona revine în casa lui Mihnea, acolo unde simte că locul îi este în pericol. Bună! Bună! Uite ce am adus! Anastasia! Nu e aici, la mama. La mama? Du-te și adu-o. Păi nu, mai bine stăm și noi, mâncăm o pizza. Da. Ne mai bucurăm un pic de timp. Cine ți-a spus că am venit ca să stăm împreună și să ne bucurăm de timp? Mai ales după faza pe care mi-ai făcut-o cu fosta. Crezi că am uitat? Vrei să-ți cad la picioare acum sau ce? Hai mă, Simona. Iar încep cu Diana, cu... Eu sunt convinsă că Diana și-a propus să intre din nou în grațiile lui și să mă excludă pe mine. Și o va face, așa, tacit. Deci, o aduci pe Anastasia? Nu aduc pe Anastasia. Anastasia rămâne la mama. Nu vrei să petrecem și noi puțin timp împreună? Te deranjează atât de tare? Da, nu da? Am cum să uit atât de repede ceea ce s-a întâmplat atunci. Ascultă-mă puțin. Eu nu am nevoie de o mamă. N-am nevoie de o îngrijitoare. N-am nevoie de o bonă. Am nevoie de o soție. De soție? Adică de Diana? Nu de Diana. Între mine și Diana nu mai e nimic. Nu mai avem nicio legătură unul cu altul. La un moment dat o să divorțăm, ca să fim în regulă și în acte. Dar Anastasia este fata Dianei. Diana e mama naturală a Anastasiei. Ele trebuie să petreacă timp împreună. Nu sunt de acord cu chestia asta. Diana pozează în rol de victimă, că a suferit, că nu știu ce, și apoi, hați, să mă îndepărteze pe mine. Dar până la urmă putem să găsim o soluție ca să fim cu toții fericiți. Chiar cred că e o soluție în care avem fiecare de câștigat câte ceva. Cum ar fi? Cum ar fi eu și cu tine să ne bucurăm de Anastasia? În aceeași măsură Diana s-o poate vedea pe Anastasia că e mama ei și mi se pare și normal. Și toată lumea e fericită. Nu, toată lumea nu este fericită așa. Eu nu cred că Diana poate fi o mamă bună pentru Anastasia. Ok, nu o place pe Diana, dar totuși e mama naturală a Anastasiei. Și tu ești o mamă bună pentru Anastasia. Mai să știi că eu cred că pot fi mama ideală chiar pentru Anastasia. Mai ales că eu sunt lângă ea de atâta timp și mă ocup de ea, așa cum Diana nu a făcut-o atâția ani. Și gândește-te că fetița mă iubește foarte mult. Mm-hmm. Da, ai dreptate. Dar totuși trebuie să înțelegi că Diana e mama ei și trebuie să se implice în viața ei. Poți să fii și tu mama ei dacă vrei. Adică Anastasia să aibă două mame. Nu, n-am ajuns încă acolo. Nu, să n-aibă două mame. Papă lapte ăsta chiar nu se prinde de nicio culoare de tactica Dianei. Chiar mă enervează. Păi și eu? Dacă și eu mi-aș dori un copil, ai face un copil cu mine? Sigur că aș face un copil cu tine. Nici măcar nu se pune problema. Știi foarte bine că și eu îmi doresc un copil. Dar numai că de-abia ne descurcăm cu unul ca timp. Dacă ar fi doi, ar fi un haos. Și în plus, am înțeles că nu poți să faci copii. Ți-am zis eu vreodată că nu poți să fac copii? Deci stai o secundă. Eu ți-am zis că am avut o problemă și că am pierdut o sarcină. Nu că nu poți să fac copii. Deci serios, nu poți să-mi zici așa ceva.
Mă rog, ce ai spus tu, că e mai dificil, că ai avut pierderea asta? Că e mai dificil, da, atât am spus. Da, am sintetizat. Nu, ai spus cu totul altceva și mă jignești, adică ca și cum eu nu sunt capabilă să fac un copil. Dacă ești capabilă, putem să încercăm să facem un copil, nu e nicio problemă, nu trebuie să te enervezi. Deci eu nu pot să cred cum în fața Dianei nu ai spus absolut nimic. Ai zis tot ce a zis ea, așa, cuvânt cu cuvânt. Îți dicta, tot ce îți dicta ea, tu făceai. Și de câte ori încerc eu să spun ceva, tu parcă încerci să mă calci în picioare. Doamne ferește. Nu știu, atitudinea asta ta nu... nu-mi place absolut deloc. Chiar nu putem să fim cu toții fericiți? Eu trebuie să ies cel mai nasol din conflictul ăsta. Relația dintre Mihnea și Simona este acum cu adevărat în impas și pe fondul acesta cumnata Simonei încearcă să o influențeze în luarea unei decizii. Băi, Bogdan ca Bogdan, hai să facem un pic abstracție de Bogdan în momentul ăsta. Ideea e că tu ești foarte schimbată de când l-ai cunoscut pe Mihnea ăsta și noi nu-l cunoaștem, adică până la urmă și noi suntem familia ta, nu? Da, normal că sunteți familia mea și veți fi întotdeauna, însă... Și să-ți mai spun un lucru. Într-adevăr, tu când vorbești de Mihnea ăsta, tu nu ai acea strălucire în ochi cum o aveai când vorbeai de Bogdan. Vorbesc foarte serios și nu vreau să te superi pe mine. Păi și de Bogdan cum vorbeam? Păi, vorbeai de parcă ne citeai un roman de dragoste, pe bune. Cosmin și Bogdan mi-au spus multe lucruri pe care să-i le vând Simonei. Doar o să-l primească pe Bogdan înapoi. Acum, serios, că suntem numai noi două. Tu ești îndrăgostită de Mihnea ăsta? Măi, nu știu, nu e vorba că sunt îndrăgostită de el sau nu, pentru că acum n-a apărut și femeia asta, Diana, și Diana... mi-a schimbat cumva perspectiva, vreau stai, să zic stai, că... cine e Diana? Știu. Diana este mama fetiței naturală, care a venit după 1000 de ani din recuperare. Of, și într-adevăr, mi-a schimbat un pic, aproape că nu mai știu ce simt. Păi stai un pic, tu îți dai seama că pentru Anastasia, practic, a revenit mama ei. Da, mama ei cu probleme, dacă mă înțelegi ce vreau să zic. Femeia a stat ani de zile într-un centru de recuperare, că a avut nu știu ce depresii după ce a născut și, în fine, nu știu ce-i cu ea, sincer. Mamă, deci ce poți tu să-mi spui mie acum? Păi tu îți dai seama că tu oricum locul Dianei nu-l vei putea lua niciodată. Tu deja intri într-un soi de luptă. Știi ceva? Eu nu-mi doresc să iau locul Dianei ca mamă naturală. Eu îmi doresc să fiu pentru fetița asta ce n-a putut să fie ea. Să-i ofer atenție, să-i ofer iubire, să stau, să fac teme cu ea, să fac ce am fi făcut. Da, dar uite că a apărut, adică e în peisaj acum, e lângă ea. Tu îți dai seama că tu niciodată nu ai să poți să lupți contra Dianei pentru că pierzi din start. Narcisa e genul de persoană care știe cum să-ți deschidă ochii și să vezi orizontul. Tot ce i-am spus, chiar i-am spus din inimă. Și sper să iau o decizie care va fi cea mai bună pentru ea. Țin la ea foarte mult și aș vrea să fie fericită. Nu e locul tău acolo. Și plus de asta, eu te simt pe tine foarte schimbată. Ne îndepărtez pe noi care noi suntem familia ta, nu Mihnea. Și nu-l cunoaștem pe omul ăsta, adică pe bune, dacă era un tip din ăla șarmant, nu știu, unul educat, inteligent și bogat, până la urma urmei, că na. Bine, măcar să-l vedem și noi, tu leviți-l, ții așa undeva, într-un mister, și noi ne uităm la tine și vedem atâtea schimbări și zi, mai ales Diana. Ce mai face? Hai că ți-ai mai revenit. Bogdan e cu Cosmin și Cosmin e cu Bogdan și nu știu care e combinația, că ăsta tot timpul pleacă de acasă și am așa și eu niște semne de întrebare, dacă mă înțelegi. Dar să sperăm că nu se întâmplă nimic grav. Și că sunt băieții cu minți. De ce îi complotează? Dar sunt, că Bogdan e, deci e maxim, crede-mă. Cred că te visează în fiecare seară, jur. Oh, deci numai despre asta vorbește mie? Când vine la noi. Chiar așa? Da, chiar așa. Bine, deci chiar mă iubește băiatul ăsta. Aha, deci încă îl mai iubește pe Bogdan. I-am dat seama. N-am crezut că o să fiu așa între ciocan și nicovală. Chiar nu mai știu ce să fac și ce decizie să iau. Băi, și crede-mă că eu simt că și tu. Bun, a fost ce a fost, a fost o situație, poate n-ați știut nici voi cum să reacționați unul față de altul, ați avut o pauză, ok. Dă-i o șansă, mai dă-i o șansă.
Știi cum sunt bărbații, mă, ăștia sunt ca niște copii, ăștia se sperie repede. Ah, da, gata, mă, e greu, fugi din relație. Da, mă, știu, dar așa sunt bărbații, n-ai ce să le faci. Sunt ca niște copii din aia, gata, acum au dat de greu, s-au speriat, au fugit un pic. Au realizat ce au făcut și poate va fi bine. Zici tu? Dar ieși din situația asta cu familia asta, e complicată toată treaba, aia la recuperare, a venit înapoi. Băi, nici nu mă gândesc să renunț la Mihnea și la Anastasia, mai ales așa, o să mă gândesc ce fac și hai să mergem să facem cumpărăturile. Da, hai la cumpărături că mă doare capul. La insistențele cumnatei și la cele ale fratelui, dar și pentru că încă mai simte ceva pentru fostul iubit, Simona acceptă întâlnirea cu Bogdan și totul se întâmplă pe fondul problemelor din relația cu Mihnea. Mă bucur că am prins o zi atât de frumoasă, cu soare. Primăvară frumoasă. Și mă mai bucur de un lucru. Mă bucur că am reușit să te văd, că ai acceptat să ne vedem. E foarte important pentru mine. Da. Sunt sigur că și tu te bucuri. Deși așa ești tu, uneori. Nu accepti din prima. Nu este vorba de faptul că nu accept din prima, însă trebuia să mă gândesc foarte bine la niște lucruri. Ce să te gândești, Simona? Știi foarte bine cât de mult te iubesc. Știi foarte... Așa, așa, spune-ți replicile. Sunt sigură care că le-ai învățat replici? Pe de rost. Pe bune? Care replici? N-am avut niciodată replici. Știi foarte bine că și prima dată când te-am văzut și când am ieșit și ne-am cunoscut... Agață-mă, agață-mă, așa! Nu mai știam ce să spun. Îmi transpiraseră palmele. Erai prea emoționat. Să știi că da. Și te-ai atât de frumoasă. Sper să o recuceresc pe Simona, să o fac să se reîndrăgostească de mine. Sentimentele dintre mine și Bogdan nu s-au stins, într-adevăr. Încă îl mai iubesc. Îți mai aduci tu aminte de prima noastră întâlnire? Mi-aduc aminte, mi-aduc aminte în cel mai mărunt detaliu. Serios? Mm-hmm. Spune-mi. Mi-a plăcut privirea ta. Aveai ochii apătrunzători. Mm-hmm. Mai spune-mi, mă las cucerită, spune-mi. Mi-e dor de vremurile alea, da, chiar și acum. Chiar și acum, mi-e dor de vremurile alea. Îți mai amintești tu unde am avut prima întâlnire? O, cum să uit? Cum să uit așa ceva? Țin minte chiar și primul nostru sărut. Acolo, lângă pod. Când te eschivai și încercai să schimbi subiectul și m-am apropiat de tine și te-am sărutat și te-am lăsat fără cuvinte. Ca și acum? Mi-e dor de noi. Îți jur că mi-e dor de noi. Și știi că aș face absolut orice să fim din nou împreună. O iubesc atât de mult încât pot să trec cu vederea peste faptul că a fost cu un alt bărbat. Doamne, nu știu ce să fac, ce să aleg. Auzi? Dacă tot îți amintești tu unde am avut prima întâlnire. Așa? Nu vrei să mă duci acolo? Vrei să mergem? Chiar acum. Da? Da. Ești adorabil. Mă duci? Te duc. Orice s-ar întâmpla, eu la Simona nu voi mai renunța niciodată. Sentimente nestinse revin. Nostalgia locurilor vechi trezește amintiri care iau forme palpabile în prezent, anunțând un viitor deschis. Întoarsă acasă, Simona schimbă registrul, devenind invidioasă și geloasă pe Diana, revenită în viața Anastasiei. Acestor sentimente explicabil până la urmă, li se adaugă și suspiciunea. Inimioare și floricele și steluțe și minunele. Nu înțeleg. De unde asta și când asta? A început să-i facă și să-i deseneze inimioare? Dar nu, stai că are și-o dată aici. 3. Asta e fix ziua când s-a întors nebuna. Încă asta nu e în regulă.
Ce faci aici? Bună. Ce să fac? Bine. Surprinzător, nu? Nu mă mai surprinde nimic. Vii când vrei, pleci când vrei, faci ce vrei. Da. Unde e Anastasia? E afară, se joacă cu câinele vecinilor. Tu ai lăsat copilul singur afară? Ai nebunit? Nu. E cu maică-sa și cu câinele vecinilor. Maică-sa, mai rău. De ce e mai rău? Simplu, pentru că nu înțeleg de ce o lași pe femeia aia să petreacă atât de mult timp cu Anastasia. Simplu, pentru că e mama Anastasiei. E normal să petreacă timp cu Anastasia. Aha, și eu ce sunt? Tu ești Simona, iubita mea. Anastasia are nevoie de mine și de mama ei și de Simona. Dar cu Simona nu știu cum să o scot la capăt, nu știu cum să o împac. Mihnea nu reușește decât să-mi ușureze decizia în privința unei alegeri. Știi că eu nu sunt de acord cu chestia asta. Cu Diana, nu? Băi, nu am ce să-ți fac în sensul ăsta, îmi pare rău. Auzi? Dar tu ce ai de gând cu relația noastră? Auzi, dar tu ce ai de gând cu relația noastră? Nu, dar nu-mi întoarce vorba. Eu te-am întrebat pe tine și chiar te rog să-mi răspunzi la chestia asta. Ce ai de gând cu noi doi? Ce să am de gând? Nu știu ce vrei să zici. Aș vrea să știu ce este între tine și ea, de voi petreceți de o perioadă atât de mult timp împreună. A, e foarte simplu. Între mine și Diana nu mai e absolut nimic. E atât de simplu. Eu pe Diana nu mai iubesc. Singurul lucru care ne leagă cumva pe amândoi de Diana este Anastasia, pentru că Diana e mama Anastasiei și trebuie să petreacă niște timp de calitate cu fata ei. Păi și eu unde mă găsesc loc în această ecuație? Cu mine, cu Anastasia. Măi, eu nu sunt de acord cu femeia asta. Adică eu nu o pot vedea pe Diana, căreia nici nu pot să-i răstesc numele, în preajma Anastasiei. Nu mi se pare ok pentru fetiță. Sunt atâtea familii moderne care reușesc să conviețuiască împreună. Eu nu înțeleg de ce trebuie să o scoatem pe Diana din ecuație. Oricât de mult mi-aș dori să-i fac o nefăcută și să mă întorc la Bogdan, nu am de gând să o las pe Diana să câștige. Hai să-ți mai spun încă o dată. Diana... Diana. Băi, te rog, eu măcar nu mi-ai Diana, răspii numele în fața mea. Diana este mama Anastasiei. Și aia e. O cheamă Diana și e mama Anastasiei. Și o să fie în viața Anastasiei. Pentru că nu am ce să fac în sensul ăsta. E mama ei, e normal. Dar și ce zâmbești așa? Nu știu, ia-ți zâmbetul ăla de pe față. Ai obsesia asta cu Diana. Tot îmi zici cu Diana, că mă întorc la Diana, că a venit Diana să mă fure. Știi ceva? Eu am avut o vagă bănuială de când a apărut ea la ușă. Că ea, în fapt, s-a întors aici nu doar pentru fetiță, ci pentru a te recuceri și pentru a-și câștiga din nou familia, pe care a lăsat-o acum mulți ani în urmă. Și sunt absolut sigură că Diana asta încearcă să facă, să mă excludă din viața voastră. Nu are nicio legătură ce spui tu cu realitatea. Niciun fel de legătură. Diana a venit strict pentru copilul ei. Ești sigur? Hai mă, să nu ne mai certăm. Hai să mâncăm ceva, că nu mai pot de foame. Eu sunt un bărbat calm. Cred că cel mai bine este să lasă treacă timpul și probabil, în cele din urmă, Simona va înțelege situația. Dacă nu, va trebui să ne despărțim. Îmi stă pe nervi femeia aia, o să o confrunt. Nu-i așa? Nu-i așa. E bine, mănâncă hârtia asta. Ce este? Ha! Diana îi desenează Anastasiei steluțe și inimioare și ea stă cu minte să deseneze și ea. Ce credeai că e ăsta? Ce credeai că îmi face mie Diana steluțe? Alo! Doamne, ferește! Simona! Bogdan sunt. Care Bogdan? Prietenul Simonei. Vă să zic că... Simona are un iubit? I-am spus că nu mai exist și tu, într-adevăr, nu ai mai existat o perioadă. După un an de zile de crescut copii, tu ai zis că vrei să fii carieristă și să te întorci înapoi la job, nu e așa? Chiar nu pot să înțeleg cum îți permiți să vii în casa asta după atâția ani în care ți-ai abandonat copilul, da, și să faci toate fițele astea. Eu zic să te întorci de unde ai venit. Am ajuns că nu mai știam în ce clinici să mă internez. Am urmat toate tratamentele posibile. Îmi era teamă să mai stau în preajma Anastasiei. Eram în pericol. Înțelegi? Eram în pericol.
Deși relația cu Mihnea nu este una ideală și chiar dacă a reapărut Bogdan, Simona nu renunță la lupta împotriva Dianei, pe care o privește ca pe un adevărat dușman. Ce-i drept, nici Mihnea, un tip de altfel destul de comod, nu a reușit să gestioneze foarte bine noua situație. Hei! Ce faci? Ce? Cum adică ce fac? Am venit acasă! Asta nu e casa ta! Nu mai e de ani de zile casa ta. Bineînțeles că este casa mea, cum adică îmi spui tu mie așa ceva? Despre ce vorbim? Păi da, stai un pic, tu unde te crezi aici? La mine acasă, unde să mă cred? Asta e casa mea! Nu, asta nu e casa ta și dacă Mihnea nu reușește să ia atitudine, o să fac eu curățenie aici. Auzi, dar tu n-ai casa ta? După cum observi, am făcut curățenie, da? Da, așa că mai curățenie? Da, asta e curățenie. Da? Uite-te mai bine. Ce să mă aștept de la una care vine de unde vine și care și-a abandonat copilul la 2 ani? Tu să vorbești când o să ai copilul tău, ai înțeles? Atât îți spun. Că te-ai agățat de fraierul ăsta ca să ai și tu un copil. E, uite că nu e chiar așa. Ai înțeles? Nu mai vorbi. Ce crezi? Credeai că nu o să aflu? Asta credeai? Stai liniște că am aflat. Cum îți permis tu să-mi spui că nu pot avea copii? Nu știu de unde ai aflat chestia asta. Și chiar nu pot să înțeleg cum îți permis să vii în casa asta după atâția ani în care ți-ai abandonat copilul, da? Și să faci toate chestiile astea. Ce e, mă, gălăgia asta? Eu zic să te întorci de unde ai venit. Ăsta e acolo, draga mea! Ce să nu alo, vrei să alo, alo, stop! Ce s-a întâmplat? Cum ce s-a întâmplat? Se aude de la parter, se aude toată chestia asta. Lasă să se audă, mă, nene? Lasă să se audă! Păi, alo, ca să știe toată lumea de ce stă asta cu tine! Să aleagă de tine ca să țină și ea un copil în brațe! Despre ce vorbim aici? Stai liniștită că Anastasia e copilul meu în primul rând! Eu sunt mama Anastasiei, ei am pus numele Anastasia! Să fie clar! Da? Diana, dar n-a zis... Nu este ea mama copilului meu! Calmează-te puțin, că n-a zis nimeni nimic de tine. Tu ești mama Anastasiei, eu înțeleg asta. Dar nu mai urlați, vă rog eu frumos, nu mai... Hai să vorbim ca oamenii! Ce să vorbim ca oamenii? Ce să vorbim ca oamenii? Pă bune, ea ce credea că eu nu o să aflu tot ce se întâmplă aici? Sau cum? Dar ce se întâmplă aici? Că nu s-a întâmplat nimic aici. S-a agățat de tine ca să ține și ea un copil în brațe. Ea oricum nu o să poată să facă copii. Așa că degeaba. Haideți să o dăm pe față. Ce să mai? Pă bune? E mama Anastasiei. Exact așa cum e. Tu așa vrei să-ți crească copilul în continuare? Așa. Femeia asta care a scăpat parcă de la... Tu ce ai de zis? Ce să am de zis? N-am de zis nimic. Nu, pe bune, tu ce ai de zis? Spune-mi și mie, tu, femeia asta vrei să-ți crească copilul în continuare? Nu, dar e normal să crească și ea copilul. Cum adică și ea? Eu sunt mama Anastasiei, eu îmi cresc copilul. Mai fetiță, tu n-ai fost mama Anastasiei de 4 ani de zile de când ai dispărut de aici. Tu înțelegi chestia asta? Ai lipsit o perioadă imensă de timp pe care Anastasia nu te mai cunoaște. Ia că bate cineva la uși. Serios, tu chiar vrei să rămâi? E mama copilului. E mama copilului, așa cum e? E mama copilului, mă. Hai, lasă-mă în pace. Dar calmează-te și tu puțin. Băi, că ai nu știu, venit. Deci, eu nu înțeleg, tu ce ai de gând, de ce nu ai rezolvat-o odată cu ea să dispară din viața noastră? Cum să dispară? Ți-am explicat, tu nu înțelegi lucrul ăsta, e mama copilului. Asta ai venit de undeva. Ea nu e capabilă să crească copilul așa cum trebuie. Da? Numai chestia asta, gândește-te la chestia asta. Începusem să avem o viață normală și fericită. Dar poate să fie normală și fericită în continuare. Nu știu, serios, gândește de ce ai de gând. Eu aș vrea să găsești o soluție la toată chestia asta. Bună, Simon. Cine ești? Cu Simon aș vrea să vorbesc. Bogdan sunt. Care Bogdan? Prietenul Simonei. Ah, v-a să zic că Simona are un iubit? Da. Înțeles. Intră. Ia uite ce avem noi aici. Domnișoara Simona are un iubițel. Bună seara. Simona moralizatoare. Ce faci aici? A venit cu bidon, dragii mei, a venit. Aici o tolbă cu săgeți, poate ne arunci și cu săgeată în direcția aia. Ce zici? Nu știu ce se întâmplă aici, dar... Începe să-mi placă situația asta. Ce cauți aici? De ce ai venit? Îmi complici viața! Nu știu ce se întâmplă aici. Am venit pentru că te iubesc și voiam să-ți dau un buchet de flori. Stai un pic, stii. Simona, tu ai un iubit. Ce caută, mă, omul ăsta în casă? Explică! Simona, nu știu.
ce se întâmplă aici. Dar oamenii ăștia trebuie să știe că te iubesc și că îmi doresc să am o relație cu tine. Ok, ți-am mai spus de 1000 de ori, am greșit față de tine, dar te iubesc și știu că și tu mă iubești pe mine. Te rog mult de tot, mai dă-mi șansă. Te rog, Simona. Păi, situația s-a complicat foarte mult. Simona, poți să explici? Alo? Trioului conjugal i s-a mai adăugat acum un personaj, iar situația a devenit mai complicată decât și-ar fi închipuit oricare dintre ei. Cert este că, dincolo de relațiile adulților, această poveste complicată trebuie rapid clarificată. Asta pentru că Anastasia, fiica lui Mihnea și a Dianei, are dreptul la o viață liniștită. Spune, Simona, ai un iubit? Nu, Mihnea, nu am un iubit. Am avut un iubit, pe el, înainte de tine. Așa, dar totuși a venit acest fost iubit cu flori. Sunt atât de multe de spus. A venit această doamnă la noi acasă. Despre ce vorbim? Cred că nu ești. Păi nu, hai să le luăm pe rând, hai, da? Ca să înțelegem lucrurile cum se întâmplă, da? În casa noastră a venit Bogdan, da? Da? Un băiat foarte simpatic, n-am nicio problemă cu el. Să-ți dea ție flori și să spună că te iubește. Da. Dacă asta simte băiatul. Este fostul meu iubit, ți-am mai zis. Ce-ar fi să spui tot adevărul, Simona? Că nu e ca și când Bogdan a venit acum brusc aici și ți-a spus că te iubește. În timpul în care tu te vedeai cu Mihnea, Bogdan te-a căutat. Că e greu să treci peste 10 ani de relație. Da, da, 10 ani. Și te-ai mai întâlnit cu el. Da, la un moment dat Bogdan a venit să mă caute, să vorbim. Atât am făcut, am vorbit. Adică nu te-am înșelat sau ceva, să-ți iasă din cap chestia asta. Tu încă n-ai înțeles că fata asta, da? Joacă la două capete? Nu, tu chiar nu n-ai joc înțeles? La două capete, taci un pic din gură că va veni și momentul tău, da? Noi eram într-o relație, el știe foarte clar că noi eram într-o relație, însă pur și simplu, după ce viața noastră, relația noastră a fost dată peste cap de domnișoara, doamna aici prezentă. Sunt mama Anastasiei. Mama Anastasiei, da? Diana. Diana. Acum pot și eu să-i pronunț numele. Eu pur și simplu am lăsat, să zic așa, o portiță deschisă și să-i dau șansa fostului meu iubit să-mi vorbească. Atât și nimic mai mult, să-mi vorbească. Deci nu încerca să-mi pui pe umeri ceva ce nu am făcut. Simona, cum te-ai pus în ipostaza asta? Pe bune, chiar a meritat toată situația asta? Care situație? Asta în care ai ajuns. Simt despre ce... Până la urmă, ce? Domnule Bogdan, dumneavoastră sunteți cel care ați părăsit-o, nu-i așa? Da, într-adevăr. Acum în urmă cu un an. Acum în momentul în care cineva te părăsește, mai ales după un eveniment mai puțin fericit, nu? Când pierzi o sarcină. Am avut și noi momentele noastre, am greșit și eu, dar... Bun, vrei să-ți refaci viața. El este omul. Și cum ar trebui să-ți refaci viața? Dumneavoastră ați părăsit-o, corect? Cum să-ți refaci viața? Așa? Așa ce? Ce e greșit în a-ți reface viața așa? Nu este ca și când Mihnea a fost un monument de sinceritate, nu-i așa? Da, într-adevăr, a fost o minciună prin omisiune. Pot să zic că am mințit. Dar oricum, mi se pare de departe o minciună mai puțin gravă decât... Știi ceva, Mihnea? Omisiunea ta... Simona, ascultă-mă, lasă-mă să termin. Mai puțin gravă decât ceea ce făceai tu. Okay. Nu e ca și cum eu mă vedeam cu Diana pe ascuns... Bine, bine, ascultă-mă. Sau lăsam portițe deschise. N-am lăsat nicio portiță deschisă. Lasă-și tu o femeie să vorbească, ori pe ea, ori pe mine. Ți-a fost rușine să spui adevărul? Ți-a fost rușine că eu aveam probleme? Sau stai puțin? Nu mi-a fost rușine, mi-a fost atunci? Frică, mi-a fost frică să nu o sperii pe Simona. Extraordinar, sărăcuța, vai ce delicată era Simona! Mihnea, dar... Dacă ar fi aflat Anastasia despre chestia asta, ce-ar fi crezut? Ok, ceea ce ai făcut tu prin omisiune, apropo de Anastasia, a fost ca eu să mă îndrăgostesc foarte mult de fetița aia, pentru că într-adevăr e o dulce, da? Și eu am ajuns în pragul în care aproape că mi-am asumat rolul de mamă în felul ăsta. Nu m-am gândit o secundă că ea mai există, că ea va putea într-o anumită zi să vină în viața noastră și să ne facă praf. În momentul în care ea a venit în viața noastră, Simona, eu i-am deschis lui. Eu nu am făcut praf pe nimeni, draga mea, tu te-ai legat de Mihnea. Până atunci eu n-am făcut asta. Tu te-ai legat de Mihnea cu un scop.
Știai foarte bine că nu poți să ai copii, te-ai legat de Mihnea cu scopul de a avea un copil. Eu nu pot să am copil? Asta ai înțeles tu și nu știu de unde ai auzit așa ceva. De ce te-ai apropiat atât de mult de Anastasia? Măi, fată. Tu vrei un copil neapărat. Da. Și te-ai legat de Mihnea. Eu am avut... De primul fraier pe care ai încinit. Haideți să dăm cărțile pe față. Până la urmă, în momentul în care l-ați cunoscut pe Mihnea, v-ați apropiat de el pentru că v-ați îndrăgostit de el, pentru că vă plăcea firea lui, personalitatea lui, sau pentru că ați plăcut-o pe fiica lui? Bun, ideea este în felul următor. Noi cred că, în primul rând, pentru că eu am plecat, pentru că eu am fugit. Nu, asta n-are a face. Da, relația noastră, contat, practic, se încheiase. Decizia, da? Ta de atunci a dus la tot ceea ce se întâmplă. Dar așa exact, e în viață. Exact, Simona. Orice tu nu iubești pe omul ăsta. Dar nu tu este adevărat. O nu de este adevărat. La Simona lucrul ăsta, iartă-mă. Iartă-mă. Justificările vreau să le aud de la Simona. Nu, da. Noi doi ne-am întâlnit, eu și Mihnea ne-am întâlnit în parc. Este adevărat. Fetița, încă o dată spun, e o dulceață de fetiță și, într-adevăr, mi-a plăcut foarte mult, m-am îndrăgostit de ea, îmi plac copiii, iubesc copiii, îmi doresc un copil în continuare și pot să-l fac. Am avut o singură problemă, am pierdut o sarcină. Orice femeie poate să piardă o sarcină la un moment dat și mie mi-a fost greu. Și eu am trecut printr-o mini-depresie, mi-am revenit. De ce? Pentru că îmi doresc în continuare să fac asta, să fiu dar mamă. Cu toate atunci, acestea... fă-l, draga mea, copilul, nu mai te lega de copilul altei persoane, dar înțeles? Nu mai te lega de Mihnea cu orice preț ca să stai tu lângă nu un copil să-l ții în brațe, ai înțeles? Da? Anastasia este copilul meu, da, nu al copilul tău. Și mai neagă asta. Vreau să vă liniștiți puțin, pentru că din păcate, discuția nu este despre al cui este copilul sau mai știu eu ce. Nu este o joacă. Și vreau ca să fim foarte bine înțeleși. Este vorba despre Anastasia aici. Și Anastasia nu are de ce să fie indusă în eroare. Iar voi, ca și părinți, trebuie să știți ce, Doamne iartă-mă, faceți. De ce ați încercat să o înlocuiți pe Diana? Pentru că ce vină avea Simona, că nu știa că mama Anastasiei există? I-am spus că nu mai existi și tu, într-adevăr, nu ai mai existat o perioadă. După un an de zile de crescut copii, tu ai zis că vrei să fii carieristă și să te întorci înapoi la job, nu e așa? Da, într-adevăr, așa gândeam. Dar acum m-am recuperat, acum m-am vindecat, nu mai gândesc așa. Atunci, crede-mă, tu n-ai idee cât de greu mi-a fost. Tu nu știi ce a fost în sufletul meu. Gândește că eu mă chinuiam singură cu Anastasia. Nu m-a ajutat nimeni. Tu nu mi-ai fost de ajutor atunci. Toată lumea îmi punea totul în cârcă. Violeta, mama ta, mă făcea în toate felurile, mă jignea. Nu crede-mă, așa, deci, ba da, efectiv mama mi-a chiar spus, a vrut să te ajute. Nu, deci efectiv mi-a spus că eu nu sunt în stare să cresc singură acest copil. Voi de ce nu m-ați ajutat? Cât este de greu să crești un copil singură? Să te ocupi și de toate în casă, și de mâncare, și de curățenie, și de tot. Voi la lucrurile astea nu v-ați gândit cât am suferit? Efectiv am cedat, îmi spunea că nu sunt în stare de nimic, ajunsesem o epavă, mă făcea să mă simt ca ultimul om. Am pierdut și lactația. N-am mai putut să o alăptez pe Anastasia din cauza asta. Nu mă făcea în tot felul. Știi cum e să te simți ultimul om? Nu-ți dai seama cum este? Nu te mai enervat, te rog. Cum adică? Eram o legumă, înțelegi? Nu te mai enervat, te rog. Doamne, liniștiți-vă puțin. Îți dau un pahar cu apă? Un pahar și cu pe apă? Voi nu v-a interesat. Nu v-a interesat de problemele astea. Am ajuns că nu mai știam în ce clinici să mă internez. Am urmat toate tratamentele posibile. Îmi era teamă să mai stau în preajma Anastasia. Eram un pericol. Înțelegi? Eram în pericol. Îmi pare sincer și foarte rău, doamne, nimeni pentru... lângă mine, absolut nimeni. Cum ai putut să mă lași singură în situația asta? Și acum îmi spui toate lucrurile astea? Cum? Dar părinții dumneavoastră nu au putut să vă fie alături sau... Nu, nu-i mai aveți, nu din mai păcate. Sunt, nu, din păcate nu. Era altă situație, dacă ar fi fost, aș fi avut și eu un ajutor. Așa, numai efectiv, gândiți-vă că era primul meu copil și nu mai știam efectiv ce să fac. Și dau jobul seama, foarte pentru stresant. Că, pentru că și noi, și eu și soția mea am trecut prin asta. Și într-adevăr, e nevoie de ambii acolo pentru susținere. Dar bine,
bineînțeles. Este foarte greu. Un copil nu vine cu un manual de instrucțiuni, nu știi ce ai de făcut. O iei instinctiv, o iei din învățate. Mi-a fost greu la început să mă văd cu un copil și cu job și cu munca de acasă. Dar dumneavoastră și nu mă susținea absolut nimeni. Doamnă, dumneavoastră nu ați renunțat? Ați avut acel concediu vreme de 2 ani de zile? Un an. Un an. După aceea, efectiv, nu mai puteam sta acasă și a trebuit să reiau jobul. Și era foarte stresant jobul meu. La un moment dat am cedat, efectiv. Și n-am mai putut. Am intrat în depresie. Și nu m-a susținut nimeni. N-a stat nimeni lângă mine. Vă dați seama? Ce era rușinos în a-i spune Simonei aceste lucruri? Nu era rușinos. Eu n-am spus că era rușinos. Înțeleg să nu-i spuneți fiicei dumneavoastră. Înțeleg asta. Dar de ce nu i-a spus Simonei acest adevăr? Pentru că mă simt vinovat că a ajuns unde a ajuns Diana. Te simți vinovat și n-ai făcut nimic. De ce? Asta vreau să știu. Pentru de că ce? Vreau să te ascund, să te înglob, să dispari. Cum adică să mă ascunzi? Cum adică să dispar? Eu sunt mama Anastasiei. Tu nu poți să înlocuiești pe mama Anastasiei, ai înțeles? Tu n-ai cum să mă faci pe mine să dispar. Ironic este că chiar dacă voi două nu vă suportați și chiar dacă voi două sunteți ca focul și gheața, în același timp vă asemănați foarte mult. Am revenit în viața ta pentru că îmi dau seama unde am greșit și cât de mult te iubesc. Și că împreună putem depăși momentul acela. Putem să avem viața noastră. Și mai mult de atât, putem să avem un copil. Nu crezi că ar fi cazul să fim niște părinți responsabili pentru Anastasia și să fim uniți, să fie și ea fericită alături de noi? Ba da, ba da. Mă mai iubești? Bine, pe mine să mă iertați acum. Eu îmi pun un semn de întrebare. Dacă ea, în acest moment, bine, înțeleg emoțiile tale, înțeleg prin ce ai trecut, nu am trecut prin asta, dar înțeleg, sunt femeie și pot să mă pun în locul tău, însă tu ești sigură că ești vindecată? Adică ai stat 4 ani de zile acolo, ești ok? Acum, gândindu-ne la Anastasia. Da, sunt sigură, crede-mă. M-am recuperat, altfel nu eram aici, acum. Eu văd că tu trăiești trecutul care... și emoțiile astea pe mine mă... Acum văd altfel lucrurile, să știți. Văd altfel lucrurile. Acum vreau să mă concentrez pe fetița mea. Vreau să o cresc așa cum trebuie, ca o mamă adevărată. Vreau să pun pe primul loc familia. Nu mai vreau să pun pe primul loc jobul, pentru că a fost cea mai mare greșeală să fac lucrul ăsta. Acum i-am dat seama, într-adevăr. Și vreau să... Cred că dar în pot perioada să aceasta, soțul dumneavoastră a păstrat legătura cu dumneavoastră? Adică v-a susținut? Absolut deloc. Tocmai de asta nu am înțeles cum a putut să facă așa ceva, să renunțe până la urmă. Dacă considerat... nu mai vrea nimic cu mine, dar sunt mama copilului. Nu, în același timp sunteți în continuare soț și soție, nu? Exact. Da, suntem încă soț și soție. Da, exact. Îmi pare rău de drama oamenilor ăstora, dar să știi că... N-ai niciun sens în toată povestea asta. Iartă-mă că-ți spun. Știți ce e ironic? Ironic este că chiar dacă voi două nu vă suportați și chiar dacă voi două sunteți ca focul și gheața, în același timp vă asemănați foarte mult. Pentru că poveștile voastre sunt asemănătoare. Și Simona a trecut printr-o depresie. N-am și Simona a ajuns în punctul în care... Spune-i tu, te rog frumos, adevărul. N-am știut toate lucrurile astea, îmi pare rău. Tu te-ai atașat atât de mult de Anastasia, putea să fie copilul oricui, pentru că te-ai temut, nu-i așa? Te-ai temut să nu mai treci prin acele clipe groaznice. Pentru că ai pierdut o sarcină și ca urmare a acestei drame, iubitul tău de atunci te-a părăsit. N-a fost chiar atât de simplu. Niciodată în viață nu este chiar atât de simplu. Numai eu știu momentele alea și numai eu știu prin ce am trecut alături de ea. Efectiv, o luase razna. Și nu știam ce să mai fac. Nu știam ce să-i mai fac. Nu știam cum să mai fac. Întotdeauna există o soluție. Întotdeauna poți cere ajutor. Când treci prin așa ceva, e nevoie de mult timp.
E nevoie de foarte mult timp și de nervi de oțel din partea partenerului ca să poți să-l aduci pe partener în punctul în care să-și recâștige încrederea. Și se pare că iubita dumneavoastră nici după atâta timp nu și-a putut recâștiga încrederea, pentru că a preferat să mintă, a preferat să-i spună unui om că-l iubește, că vrea să fie alături de el. Bine, doar stai, pentru a avea oricum, Ernest, nu era asta soluția. Meu, nu e chiar așa. Nu era asta soluția. Ce înseamnă te iubeam în felul meu? Da! Ori o iubeai, ori nu iubeai. Îl iubeam, am atașat de ea și de el, într-adevăr. Încă o dată spun, iubesc păi copiii foarte mult. Da, dar asta nu înseamnă că puteam să stau cu un om adevărul, doar iubind doamne. Copilul nicio lui. Nicio secundă nu ți-a părut că e convenabil? Relația voastră era... Pentru că n-am, totuși... Relația noastră era... O relație în care creșteam copilul mai mult. Mai mult despre asta era vorba. Până la urmă, nu erai. Simona devenise cumva, să nu zic așa, dar era un pic obsedată. Deci cumva ea și-a găsit alinarea și eu nu mai eram. Eu am să vă întreb ceva și nu vreau să vă simțiți deranjată, dar cum i-ați intrat dumneavoastră în grația acestui copil? Cumva l-ați cumpărat? Da, nu cred că este vorba de asta. Adică eu sunt de părere că în momentul în care ai un copil trebuie să, nu să-l răsfeți, dar să-l iubești. Și cum îi arăți iubirea? Adevărul? Și prin prezență, dar și prin... Poftele? Da. Cu vârf și îndesat? Da. Chiar o răsfăța. La un moment dat începuse să o răsfețe. Adică și practic, tot timpul, de fapt. Dumneavoastră, ce credeți? Adică de ce a făcut Simona asta? Pentru că... Avea nevoie de alinare. Trebuia să... Ea trebuia să crească un copil. Până la urmă, cred că pot să înțeleg o femeie care a pierdut sarcina. Era un gol acolo. Era niște dragoste pe care a ținut-o în ea și trebuia să o... Da, dar haideți să vă spun eu ceva. Vrea cu orice preț să aibă un copil. Nu este bine ceea ce faceți dumneavoastră. Pentru că pe un copil trebuie să-l crești într-un echilibru. Dacă vrei să faci ceva bun din el. Dacă îl răsfeți în exces, dacă el crede că totul îi se cuvine... Nu faci un lucru bun. Nu, așa este. Probabil că am exagerat. Exact asta ați făcut. Și nu v-a convenit când doamna Violeta, da, maică ta, a pus punctul pe i și a spus aceste lucruri. Cam cât timp petreceați dumneavoastră cu Anastasia? Cam cât timp petreceați cu bărbatul de care chipurile v-ați îndrăgostit? Cam ce îi se permitea Anastasiei să facă? Orice, nu-i așa? Nu, oricum e un copil cu minte. Nu la modul ăla orice. Că nu... Da, sau ceva. Nu știu ce gândiți voi, dar mie mi se pare că și Anastasia avea un mare gol, un imens gol, da? Gândiți-vă că a fost lipsită de mamă ani de zile, nu luni, da, de zile. Și cumva probabil, da, eu am lipsită, venit... Că nu este nu ca este și când cineva mea. A privat. Dar nu e vorba de vina nimănui aici, e vorba că eu am să compensez. Doamne, dar am o întrebare. N-ai cum să acuzi așa ceva. Nu vă mai supărați. Pentru că încerc să găsim o soluție pentru fica dumneavoastră. Da, și eu până la urmă. Și îl întreb pe soțul dumneavoastră. Dumneavoastră ați internat-o sau soția dumneavoastră de bună voie a făcut acest pas? Eu am hotărât. Pentru că mi-am dat seama că am probleme de sănătate, am intrat în depresie și efectiv nu mai eram în stare să o cresc pe Anastasia. Și mi-am dat seama că sunt un real pericol pentru copil. Deci decizia a fost a dumneavoastră. Ați conștientizat că aveți o problemă și a spus trebuie să fac ceva. Bineînțeles, am vrut să mă vindec, am vrut să mă recuperez, era și spre binele copilului. Asta nu v-a spus nimic? Cum puteți spune despre soția dumneavoastră că nu mai este când ea practic a făcut ceea ce a simțit, da? Pentru dumneavoastră, pentru această familie, pentru fica ei. Am făcut ceea ce era mai Doamne. Bine pentru toată lumea și mai ales pentru fica noastră, pentru că Anastasia nu putea să crească alături de o mamă cu probleme. Dar până la urmă, că vă place, că nu vă place, voi toți aveți un punct comun. Anastasia. Și trebuie să procedați într-un anumit fel încât ei să-i fie cel mai bine. Până la urmă, de asta suntem oameni maturi și ar trebui să știți cum să gestionați această situație. Doamnă, credeți că puteți fi o mamă pentru Anastasia? Mă întreb sincer. Nu credeți că pe mine că mă întrebați, mă iertați-mă, mă uitam cine? La mama ei pentru că naturală. Dumneavoastră v-ați da, asumat acest nu, rol. Eu acum mă gândesc ce într-adevăr, îi vreau binele Anastasiei și vreau să fie credeți fericită. Credeți că este drept? Credeți că este just să decideți dumneavoastră dacă Diana nu, este în măsură nu. sau nu să-și crească propria ei fică? Nu este vorba de asta. Vedere,
în momentul acesta gândul meu este următorul. Ce se va întâmpla de aici încolo? Plec și eu din viața Anastasiei brusc? Cum e mai bine pentru ea? Spuneți-mi dumneavoastră, cum e mai bine pentru ea? Acum când ne-am atașat și ne-am... Voi trei trebuie să hotărâți asta, pentru că voi trei sunteți... Păi ia hotărâți și voi. Ies din viața Anastasiei, Mihnea. Noi mă duc și spui că am plecat. Suntem părinții ei și noi vom decide ce e mai bine pentru copilul nostru. Am înțeles. Și perfect. Oameni buni, îmi pare rău de drama voastră. N-am știut cu ce se mănâncă toată povestea asta. Sper să reușiți să faceți pasul ăsta și să vă fie bine, atât pentru voi cât și pentru Anastasia. Simona, eu pe tine te iubesc. Îmi pare rău, îmi pare nespus de rău că n-am știut să tratez situația noastră la adevărata ei valoare. Îmi pare rău că am dezertat, sau cum vrei tu să numești. Însă, crede-mă, te iubesc. Te iubesc mult de tot. Și vreau, dacă se poate, te-aș ruga, să mergem puțin și să mă conduci, pentru că vreau să-ți spun câteva cuvinte. Vreau să fim doar noi doi. Te rog. Mă scuzați. Te rog. Poți să vii mai aproape, că nu mușc. Știu că ți-e greu. Știu că ți-e greu și știu că treci prin momente mai puțin plăcute. Dar trebuie să știi că te iubesc și că îmi pare rău de toată situația asta creată. Da, nici eu nu mă așteptam la asta. A fost complicat și pentru tine, a fost complicat și pentru mine. Îmi pare rău că am fugit. Și tu știi foarte bine că te iubesc. În toată perioada asta am căutat să fac tot posibilul să-ți fiu aproape. Am vorbit cu fratele tău de multe ori. Poate că ai aflat. Am aflat. Am căutat toate motivele din viața asta să petrec timp cu tine. Și am căutat să-ți fiu alături. Dar nu din... neapărat din vinovăție. Pentru că, într-adevăr, sunt vinovat că am fugit. Dar n-am revenit în viața ta pentru că mă simt vinovat. Am revenit în viața ta pentru că îmi dau seama unde am greșit și cât de mult te iubesc. Și că împreună putem depăși momentul acela. Putem să avem viața noastră. Și mai mult de atât, putem să avem un copil. Sunt absolut sigur de asta. Dar mai există și sentimente între voi? Nu, mi se pare prea devreme să vorbim despre așa ceva. Dar de ce ai ascuns? De ce ai ascuns că eu am probleme? De ce nu ai spus toate lucrurile astea? Și, nu știu, chiar nu te-ai gândit că mă poți ajuta tot timpul ăsta? Ai dispărut efectiv. Din ce cauză ai făcut toate lucrurile astea? Credeai că o să mor? Sau ce credeai? Credeai că nu o să mai ies de acolo? Nu, credeam că nu o să te mai faci bine, da. Asta credeam că nu o să te mai faci bine. Și ai renunțat așa, ca un laș? Da, o să te faci, dar... O să-ți ia ceva, oricum. Și de ce ai renunțat așa și n-ai dorit să lupți în continuare? Mamă, eu sunt mama Anastasiei. Puteai să lupți. Pentru că am vrut să-mi protejez copilul. Păi tu așa l-ai protejat prin minciună? Da, uite că da. Cumva Anastasia știe foarte bine că nu știe unde ai fost. Înțeleg. Dar vreau să avem viața noastră, relația noastră, copilul nostru. Te iubesc. Te iubesc, Simona. Dar de ce? Chiar nu te înțeleg. Ți-a fost rușine să spui Simonei adevărul? De ce n-ai hotărât să lupți? Sau măcar să mă sprijin pe mine, să mă susții? Gândește-te că m-aș fi vindecat mult mai repede și nu ar fi durat atât de mult timp recuperarea mea dacă tu ai fi fost alături de mine. Da. Dar tu erai foarte instabilă, dacă ți-amintești. Și cumva nici n-am vrut să intervin în recuperarea ta. De ce? Nu te gândești că ar fi fost mult mai bine și pentru mine? Dar poate nu ar fi fost bine și pentru tine.
De eu ce? De unde era să știu? Poate tu aveai nevoie pur și simplu de o pauză. Poate nu ați fost suficient de atent la ceea ce v-a spus soția dumneavoastră la începutul discuției. Că a ajuns în punctul în care a ajuns și datorită faptului că nimeni nu a sprijinit-o și nimeni nu a ajutat-o. Ok, e nevoie și de bani ca să crești un copil, corect. Dar nu puteți să-mi spuneți că nu mai aveați timp, că nu putea să vă găsiți un pic de timp cât soția dumneavoastră să înțeleagă, băi, omul ăsta este aici, lângă mine și mă ajută, pune umărul, cum se spune. Contează foarte mult. Gândește-te. Să știi că cel de lângă tine, chit că vine rupt de obosit de la muncă, te întreabă, cu ce te pot ajuta, iubita mea? Mai poți? Nu mai poți? Trebuie să mă întorc un pic, ok? Așteaptă-mă. Da. Oameni buni, iertați-mă că întrerup. Eu te înțeleg pe tine, ok? Am stat pentru momentele astea și m-am gândit. Știu că ești mama ei, știu că o iubești din tot sufletul. Știam asta de la început, chiar dacă noi am avut oarecare ceartă. Orice mamă iubește copilul din tot sufletul. Vreau și tu să știi că nu am fost în viața ta doar pentru Anastasia. Dacă nu iubirea aia maximă, am ținut la tine în felul meu, da? N-aș fi putut să dorm cu un bărbat în pat fără să simt nimic. Am iubit-o, într-adevăr, pe Anastasia foarte mult. M-am concentrat asupra ei, îmi pare rău și îmi cer iertare în acest moment. Eu o să mă retrag din viața voastră. Îmi dau seama că dacă vă veți rezolva problemele, veți fi un cuplu fericit. Iertați-mă, am puține emoții. Îmi doresc fericirea Anastasiei foarte mult. Este un copil extraordinar. Sper să rezolvați totul și să vă fie bine. Ea pe mine mă va uita, pentru că am fost doar câteva luni în viața ei și voi încerca și eu să fiu fericită pe partea mea. Ok? Vă doresc să fiți fericiți. Mulțumim. Mare lucru să-ți ceri iertare, mare lucru să dorești fericirea celui care te-a mințit. Mare lucru. Nu crezi că a fi cazul să fim niște părinți responsabili pentru Anastasia și să fim uniți, să fie și ea fericită alături de noi? Ba da. Mă mai iubești? Nu vreau să te mint. Eu zic să avem grijă de Anastasia și să așteptăm să vedem ce se întâmplă în continuare. Nu o lua așa. Chiar cred că poate puteți să mai facem ceva împreună, dar nu pot să spun nimic acum în sensul ăsta. Important este că ți-a spus adevărul. Da, asta apreciez. În sfârșit și-a dat și el seama, cred, că adevărul este mult mai important decât o minciună frumoasă. Simona a greșit rămânând într-o relație cu un bărbat pe care, de fapt, nu îl iubea, din dorința de a-și materializa instinctul matern. Însă Mihnea, prin pasivitatea lui față de relația cu Simona, dar mai ales față de problemele pe care le-a avut Diana, este, din punctul meu de vedere, vinovatul moral al acestei situații. Nu i-a fost comod ca Diana să dispară din viața lui cu tot cu problemele ei. Dar, din păcate, nu s-a gândit cu adevărat că fiica lui are nevoie de mama ei, indiferent cu ce se confruntă ea. Simona a făcut alegerea corectă și probabil va fi fericită alături de Bogdan. Însă, eu cred că Anastasia își va vedea părinții împreună doar dacă Diana va reuși să repare relația cu Mihnea. Spun asta pentru că eu nu cred că Mihnea va renunța la pasivitatea care îl caracterizează. Mă, tu nu m-ai ascultat niciodată pe mine. Că iar mă iei... De prima oară când mi-ai zis că te-ai combinat cu un însurat, ți-am zis că faci cea mai mare greșeală a ta. Cheltuielile cresc. Maică-sa nu mai vrea să stea cu copilul, e disperată, a zis că are nevoie de un bărbat să-i fie alături neapărat. Ce cauți, mă, aici? Pe tine te caut.
Ce cauți la mine la ușă? Doar nu credeai că o să las lucrurile așa. Așa cum? Știi că te iubesc. M-a invitat să mergem câteva zile la el la Breaza, la casă, că știi și tu care casă acolo. Ai gânduri mari? Ce să vezi? Ești conștient că femeia asta își caută un tată pentru copil și un soț pentru ea? Nu mai exagera, serios? Își caută, știi ce? Își caută un sponsor, nu un tată. Dar de unde știi, măi, tu ești mama omii, dar le știi pe toate? Mai bine să vorbim despre ce noi. Ce să vorbim, mă, despre noi? Care noi? Nu există niciun noi.